Salut, prieteni, și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită atitudine și gândire. Acest subiect se numește Forumul Economic Mondial. Ne aflăm într-o perioadă de tranziție economică și socială de dimensiuni epice. Timp de aproape 4 ani, aproape toate țările din lume, fie că sunt dictaturi sau democrații parlamentare, au urmărit în general una și aceeași agendă. Această sincronizare globală arată că există o forță care are mai multă putere decât oricare dintre cele aproximativ 200 de guverne actuale de pe planeta noastră. Această forță are un nume: Forumul Economic Mondial. În fruntea sa se găsesc pe partea digitală și financiară cei mai mari administratori de active, BlackRock, Vanguard și State Street, iar în spatele acestora, cele mai puternice familii de pe planetă. Ce este Forumul Economic Mondial? Forumul Economic Mondial a fost fondat în 1971 de Klaus Schwab, un economist german, în încercarea de a promova cooperarea globală în probleme politice, sociale și economice, potrivit Euronews. Scopul organizației internaționale, al cărui sediu se află în prezent în apropiere de Geneva, a fost acela de a reuni sectorul public și cel privat pentru a găsi soluții la aceste probleme globale. Prima reuniune a forumului a avut loc în urmă cu 5 decenii la Davos. Cine participă la Davos? În mod obișnuit, se pot aștepta să fie prezenți lideri mondiali. De obicei, președintele în exercițiu al SUA, conducerea UE și a ONU și așa mai departe, dar și lideri de afaceri și antreprenori, gânditori și academicieni proeminenți, șefi de ONG-uri și din sectorul caritabil, inovatori, mass media, societatea civilă, activiști și alții. Deși este adesea criticat ca fiind un loc de discuții pentru cei 1% privilegiați din lume, este de asemenea locul unde oamenii vin să încerce să facă lobby și să influențeze aceste elite puternice pentru a susține diverse cauze sau mișcări. Lista oficială de invitați este adesea foarte exclusivistă și este alcătuită din aproximativ 2000-3000 de participanți și vorbitori, dar reuniunea în sine atrage alte mii de persoane la evenimentele sale marginale. Este Forumul Economic Mondial structura mondială pro-umanitate pe care ne-o prezintă liderii acesteia? Forumul Economic Mondial afirmă într-un raport intern că orice persoană care promovează o percepție diferită a realității și pune la îndoială autoritatea experților ar trebui să fie considerată mai periculoasă decât un terorist în 2024. Raportul privind riscurile globale pentru 2024, înaintea summitului WEF de la Davos, de la sfârșitul acestei luni, și potrivit directorului general Sadia Zahidi, așa numiții adepți ai teoriei conspirației trebuie să fie zdrobiți, pentru ca elita globală să poată rămâne deținătoare a adevărului. Dezinformarea reprezintă în viziunea lor riscul numărul 1. Am adunat opiniile a 1500 de experți și acesta este lucrul care ne îngrijorează cel mai mult, a declarat Zahidi, clăsând așa numitele teorii ale conspirației ca fiind mai periculoase decât teroriștii, colapsul economic și potențiala izbucnire a celui de-al treilea război mondial. Potrivit aceluiași Zahidi, așa numitele teorii ale conspirației, răspândite prin dezinformare, sunt deosebit de periculoase, deoarece oamenii din Statele Unite și din alte economii majore se îndreaptă spre alegeri când oamenii decid cine va fi la conducere. Acesta declara într-un interviu că în funcție de modul în care se numără, marile economii cu populații mari, India și SUA, se îndreaptă spre alegeri. Ceea ce am constatat este că, la nivelul fiecărei țări, pe lângă riscul global în jurul dezinformării, acesta este de obicei clasat foarte sus, printre primele 5 riscuri din întreaga lume, la fel ca și riscurile legate de o recesiune economică, a spus Zahidi. În continuarea interviului acesta afirma că dacă unele dintre aceste puncte de vedere încep să se reverse în percepții foarte diferite ale realității, atunci când vine vorba de sănătate, când vine vorba de ceea ce gândesc oamenii despre educație, de ceea ce gândesc oamenii despre anumite persoane, cine devine atunci proprietarul adevărului?
Klaus Schwab spunea și el într-un interviu cam aceleași lucruri, dar mult mai tranșant. Debitarea alegorică a acestuia sună cam așa. Dezinformarea pe internet este o infodemie care este potențial mortală și care necesită un leac. Deci, definiția dezinformării, potrivit WEF, este orice conținut de pe internet cu care nu sunt de acord. Acest lucru înseamnă că sutele de mii de războinici ai WEF vor fi angajați în actul de închidere a disidenței împotriva elitei globaliste. Corespondentul economic al New York Times, Peter Goodman, a subliniat în cartea sa Davos Man, contradicția de a cere miliardarilor și elitelor pe care criticii îi acuză că sunt cauza celor mai mari probleme ale lumii și să găsească modalități de a le rezolva. Una dintre principalele critici aduse în fiecare an organizatorilor evenimentului este ipocrizia de a avea criza cu care aceștia vorbesc despre dezinformare, criza climatică, aceasta fiind pe ordinea de zi a reuniunii, în timp ce unul din 10 participanți din 2022 încoace a călătorit cu un avion privat pentru a ajunge acolo. Elon Musk, antreprenor miliardar și proprietar al platformei Twitter, a criticat această controversată conferință a Forumului Economic Mondial, WEF, care se desfășoară la Davos, în Elveția, susținând chiar că mult prezentata agendă de mediu, socială și de guvernanță, ESG, a grupului este satanică. Fondatorul SpaceX și CEO-ul Tesla a făcut această remarcă ca răspuns la un lung mesaj pe Twitter al autorului Michael Shellenberger despre conferința de la Davos. Potrivit lui Shellenberger, organizația fondată de Klaus Schwab ripostează împotriva celor care spun că ea și fondatorul său urmăresc dominația globală prin intermediul unei mari resetări care are ca scop deposedarea maselor de proprietatea privată, dezindustrializarea economiei și obligarea tuturor să mănânce gândaci. Totuși, nu este o nebunie să considerăm WEF ca fiind o forță periculoasă în politică la nivel mondial, scrie specialistul în economie politică Samuel Gregg într-un articol publicat de The Spectator. Răspunsul e unul singur și clar. Nu este o nebunie. Este adevărul pur. Forumul Economic Mondial, VF, fondatorul și președintele executiv al acestuia, profesorul Klaus Schwab, sunt subiectul a numeroase teorii ale conspirației, toate fondate și sănătos puse pe tapet de adepții teoriei conspirației. Acest forum are ca unic scop dominația supremă la nivel global, ceea ce e lesne de văzut din programul ucigător pe care îl împinge înainte cu o nonșalanță dezarmantă. Pentru mulți critici ai WEF, josnicia organizației poate fi rezumată într-un singur cuvânt: neoliberalism. Este un termen care evocă imagini ale plutocraților și ale piețelor neîngrădite, care devastează planeta și exploatează muncitorii în numele profitului. Este o listă destul de lungă de adjective ce ar trebui să fie folosite pentru a descrie o organizație care își propune să coordoneze reorganizarea a 8 miliarde de suflete, a 195 de țări, a relațiilor internaționale, a politicii sociale în general și a unei economii globale de 104 trilioane de dolari. E aproape imposibil să nu gândești cuvinte precum delirant și megalomanic. Corporatismul pe care ei îl vor implementa la scară globală este un concept larg. Acesta poate varia de la versiunea hiperautoritară îmbrățișată de Italia lui Mussolini până la structurile de tip muncitor șef de tipul descris de Schwab în Europa de vest postbelică. Limbajul corporatismului, ca și cel al WEF-ului lui Schwab, poate fi unul de așa zisă consultare coordonată, dar agenda este una de control. Pentru că ceea ce contează este armonizarea punctelor de vedere, indiferent cât de absurdă ar fi ideea sau cât de mare ar fi costul libertății. O altă problemă este coluziunea și clientelismul încurajate de corporatism. Structurile corporatiste facilitează relațiile client-patron între întreprinderi și guverne. Acest lucru generează la rândul său insideri și outsideri. Insiderii sunt cei din interior. Sunt acele companii care aderă la consens, intră în jocul corporatist și, în consecință, se descurcă foarte bine datorită relațiilor lor confortabile cu guvernele. Outsiderii sunt cei din exterior, cei care nu dispun de resursele necesare pentru a unge roata.
Un exemplu ar putea fi tânărul antreprenor cu o idee grozavă care ar putea revoluționa un întreg sector economic, dar care nu se bucură de relații politice. Și uite așa, ajungem iar la ceea ce s-a desfășurat sub ochii noștri zeci de ani de economie capitalistă, unde cei cu dare de mână și promisiuni deșarte au beneficiat de partea leului și de ușile deschise ale guvernelor cu care au făcut averi incomensurabile. Concluzie. Ce rezultă de fapt din toate acestea? În modelul de capitalism al părților interesate, al lui Schwab, nu există prea mult loc pentru contribuția unei populații mai largi la procesul de luare a deciziilor, cu atât mai puțin pentru acordul popular cu privire la deciziile luate. Modelul reflectă o neîncredere pozitivă față de inițiativele de jos în sus, deoarece acestea sunt foarte greu de controlat și mai puțin susceptibile de a accepta consensul stabilit. Din punct de vedere politic, chiar și formele ușoare de corporatism lipsesc în mod semnificativ, alegătorii de drepturi electorale și pun un număr tot mai mare de decizii importante în mâinile unor birocrații care nu trebuie să dea socoteală. În multe privințe, structurile de guvernanță ale UE, cât și deficitul democratic pe care acestea îl personifică, exemplifică astfel de aranjamente. Ce trebuie să înțelegem noi? Forumul Economic Mondial nu deține nicio putere politică formală și nu poate obliga pe nimeni să facă nimic, chiar dacă acesta, de la înființarea sa în 1971, a devenit o organizație care întruchipează încrederea supremă în imperativul personajului care conduce lumea de sus în jos. În celebrul său eseu din 2004 intitulat Suflete moarte, politologul Samuel P. Huntington, referindu-se la Schwab, acesta l-a numit omul Davos, o poreclă inteligentă de care nici Schwab și nici FEM nu au reușit să se debaraseze vreodată. În final, este ușor să caricaturizăm World Economic Forum și pe Santa Claus Schwab ca fiind ceva asemănători cu fictivul Spectre al lui Ian Fleming, cu creierul său criminal Ernst Stavro Blofeld. Cu toate acestea, agenda urmărită în prezent, în locuri precum Davos, este suficient de alarmantă pentru că oricine care crede în păstrarea unor lucruri precum libertatea, suveranitatea și descentralizarea puterii să fie îngrijorat. Omul de la Davos trebuie să înțeleagă clar: marea resetare nu va rămâne necontestată. Lipsa de acțiune, de implicare, înseamnă acceptare la ceea ce se anunță de la psihopații care conduc lumea. Nu pot să treacă peste nuul nostru hotărât față de acest program al noii ordini mondiale. Devine evident că a venit momentul ca oamenii să aleagă între a rămâne oameni sau a deveni niște carcase ambulante, mâncătoare de insecte, pentru care acești noi psihopați, care se cred zei, vor decide binele și răul. Am avut timp suficient să vedem anomaliile. Acum este momentul acțiunii ferme și masive, non-violente în lumea reală, altfel viitorul nostru și al copiilor noștri va fi compromis pentru totdeauna. Este nevoie de o trezire generală, să punem capăt abuzurilor și nebunilor care conduc lumea. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like, un share, vă rog să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!